Salutare, mă bun și bine, v-am regăsit la un nou episod. Această zi este ziua fratelui meu, pe care puteți să-i spuneți în chat la mulți ani. Ce chat, măi, în comentarii? Comentarii, chat. În fine, vreau să văd un spam de la mulți ani lui fratelui meu. Acest cont este al fratelui meu, care a primit brawler nou. Unde? Uite-l aici. Ne-am mai jucat cu el, da. Și o să pușăm acest cadou este pentru fratele meu, o să pușăm până la vreo 10.000. Deci acest episod o să fie doar până la vreo... Cred că o să fac episodul de vreo 40 de minute. Deci, hai să începem cu cine? Haideți cu brawlerul nou. Că na. Haideți să jucăm pe solo. Fratele meu, în același timp, el se joacă Fortnite pe PS-ul meu. Adică i-am dat două lucruri. Hai să dăm așa după perete. Din nou, aceeași problemă. Ok. Nu știu câte copaci din pădurea asta de aici. Uite pe Barley. Nu prea cine știe ce. Cred că... merg mai departe. Nu. Da, asta. O să venim pe aici. Și eu încerc. Taci-mă. No. Oricum este locul 4, e bine. Nu așa cum. O să jucăm cu cine o să mai jucăm? O să jucăm cu Shelly, că el a scăzut sezonul. Și a mai jucat el puțin. Episodul vreau să se strângă 3 like-uri. 3 se poate. Oleu. Ok, deci nu mai jucăm cu Shelly. Nu mai jucăm deloc. O să jucăm cu Dynamite. Am luat și Gadget. A luat fratele meu Gadget pe Dynamite și pe Colt, dacă ați văzut. Nu e cine știe ce e Gadget pe Colt, adică doar își dă două atacuri înapoi și încarcă atacurile. O să jucăm cu Dynamite. Da. Dacă vă întrebați ce face glitch-ul lui Dynamite, ies multe... Așa... Mor. Apesa acolo, mă, Murlan. Ați văzut ce face gadgetul lui Dynamite?
Dar eu cred că, cum să zic, gadgeturile astea au o legătură cu un star power. Nu, gadgeturile au legătură cu jocul vechi. Ba nu, mă. Să amintească. Ba nu. Pentru ce e joc. Ba nu, mă. Uitați, gadgetul pe Frank. Uitați, mă. Ăsta pe Rico are o legătură cu primul star power, adică cu ăsta. Nu prea are. Ba da, are legătură. Dar nu prea știu ce face ăsta, după m-am uitat. Poate ce făcea. Zicea la turetă să-i dea viață 1200 și dădea și la... Nu zice la turetă, băi. O ruga, nu știu, da. Dar nu. Pot să mă bandajez în elicopter. Nu te rog de aici. Am revenit. L-am omorât pe Tic. Tic. Oh shit. Oh, nu. Și eu credeam că locul 2. Mamă, dar ce tare era. Era? Aha. Da. Nu mă bag. O să mă bag din nou cu Dynamite. Stai că nu să mă bag. O să mă bag din nou cu Dynamite. Ce o să joc eu cu Dynamite pe contul tău? Nu te juca cu Dynamite pe contul meu, că eu sunt singurul care știe să joace pe contul. Da, bine. Bun, eu nu iau zbor. Băieți, aterizați mai repede, aterizați unde. Bam. Eu nu iau zbor mai devreme. Hai mă, du-te de aici, că nu vreau să te văd. Oh shit. Nu. Ce? Gărla. Băi, Ba da. Nu, mie îmi place ăla. Nu. Băi, eu dacă sar. Ia că v-ați găsit nașul, că acum joc cu Tic. Ce faci, mă? Eu am sărit, eram așa Deci, oameni buni, deci acest episod va fi 40 de minute. Nu, după ce e, băi? Da. De ce, băi? Pentru că este special. Da. Și pușez. La 10 minute. Ba da. Doar m-a întâlnit că a făcut un episod mai special, m-a făcut de o oră. Atunci pus și eu. Adică acum 2 minute. De grijă. Nu! Mamă. Ba da. Nu, că poate, ba da. Ia să jucăm și noi pe ăsta. Cu ticletul. Avem și noi EMS, mă. Bă, stai cu minte, mă. Ia. Bă, mamă, ce mă încercă pe mine notul ăsta.
Cam degeaba a dat ultimata, dar în fine. Da, vrea să mă bată, nebunul. L-a omorât pe ăla, lol. No. No, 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 no. Ăsta nu poate să dea damage la... What? În perete? Și controlă, lol. Mamă, ce gol a dat! No, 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 no. Și am bătut-o. Ești nebun? Ah! Și-a găsit nașul. No. Hai mă, lăsați-vă că oricum vă bat. Vă bat. Uite. Bam, bam, bam. No. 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 Bine. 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 No, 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 no. Oh. Ok. Am înțeles ce a vrut să facă tipul ăla. Da. Da, mai multe. Tipul ăla cred că am încurcat poarta cu bara, deci da. Bravo, mă, bravo. Și cei care se uită să vă abonați. Scuze, am dat în perete. Să vă abonați, că m-ar ajuta foarte mult. Și mai ales la 1000 de abonați o să vă filmez. Nu, o să fac live. Deci haideți să strângem, nu știu câți abonați. 10 abonați? Luna asta sau nu știu. Dar haideți să strângem. Să fie mulți. Și o să le mulțumesc oamenilor. Și o să... Așa. Și o să joc cu ei. O să le dau codul. De friend. Adică o să jucăm pe friendly game. Și cine câștigă, cine o să mă bată pe mine pe friendly game, ăla o să dau eu accept la ăla care a câștigat. Așa, băi, o să dai Da. accept la tot. Da. Da, dacă vă interesează, adică, da. Mamă. Are ăla, știe că... Lol. Nu! Asta înseamnă să fii mafios. Lol, aia chiar a fost bună. Ne ducem. Nu, că este... Mam, dar este nervant ăla.
Bravo, mă. Bravo, mă. Bravo, ia uite, mă, ce jucători am. Ce le face jucătorii ăștia nouă. Bă, dar la rank așa de mic, bă, să... Deja să fii jucător de aia grei? Sau cred că nu mai știu să mai joc. Nu știu. Nu știu. Ia să vedem. Cu cine să jucăm? Hai să jucăm cu Tara, că n-am mai jucat de mult și că este foarte bună. Mamă, dacă avea bucătare de power 10, mamă, ce rupeam cu ea. Netul, da. Da, mă, da. No. Ia să enervăm la... N-a dat atacul lor. Așa. Bă... S-a speriat ăla! Așa. Wow, ce ușurare. Mamă, ce n-a strâns ăla. Mamă. Îi mulțumesc lui ăla care... Hai că... Uite, de asta nu trebuie să dăm cu auto aim-ul. Mamă, cine ta? Mamă. Bă, du-te, dă-i. Cred că nu câștigăm. Bă. Nu, încă. Fă cât stă, bă, ăla să dea! Se duc, să vezi una, două, pam. Bă, ce-am făcut? O să dai gol. O să dai gol, am zis. Mamă, dar ce lag. Am zis că vei da gol. Taci, mă. Mamă, și vreau să dau hit-ul și după aceea să iau mingea și să dau gol, mamă. Bine, mă, tu ești, bine, hai, joacă acolo. 20 de minute. 20. Nu mai face 20 și gata. Tot am zis că mergem în Canada, și
Dacă încă n-ați făcut abonare și like. În caz că dacă nu ați făcut-o, să o veți face. Un like egal cu un la mulți ani lui Bubu. Un like egal cu un la mulți ani lui Bubu. Sau cu un cadou. Acum știu că nu mai pot, nu mai oamenii nu mai pot fi vizitați în căile de la asta. Știu. Ce mai sunt? Cine să mai joc? Să mai joc. Nah. Și dacă vă place seria aceasta de Brawl Stars pe care o fac eu pe canalul meu, nu uitați să vă abonați. Nu uitați să Bă, nu. Cine lasă dislike, nu o să mai fac serie. Nu o să mai fac serie. Deci cine... Nu. Deci cine nu dă like sau abonare, nu mai vede. O să le zic la aia de la YouTube ca să nu mai dea. În glumă. Dar iarăși mică că dacă aș putea. Prea mult, mă forțez. Uite-mă. No. Stai acolo. Ia uite-mă pe cioroiul ăsta alb. De unde ești, mă? Bă, deci asta înseamnă, mă, să joci Brawl Stars, mă, și să fii opticat. Bă, că pe dacă era cioroiul ăla acolo, nenoroci, ce, mă? Da. De asta l-a băgat. Supercell șterge cioroiul. Stai, mă, nu șterge cioroiul, că l-am. Nu îmi place că mă atacă. Că atunci când atac eu, îmi place. Dar are viață puțină și are și damage puțin. Nu prea e așa de bun, dar... Ea are noroc că are poison-ul ăla. Bă, ce-a jucat un... Ei. Ce încete? Bă, what? N-am dat... Bă, nu mai Dynamite. Și nu pot aici să fac nicio schemă, pentru că e Dynamite și... Nu. Dar nu aveam ce să fac, e Dynamite și dă și cu auto-aim-ul... Nu, tu mă. Așa... Mamă, săracul controller, bubule, distrugi. Bine, mă fac kill acolo. Bă, a căzut telecomanda pe jos. Taci, mă, 16 minute. Ce aș putea să iau? Hai să iau... No. Pun la Brawl Ball. Chiar că să-mi scrieți în comentarii câte win-uri ați făcut la challenge-ul ăla de Shelly. De PG Shelly. Sau așa se zice, nu știu. Nu știu cum se zice, nu prea sunt cu engleza, deci... Da.
Mamă, ce gol a dat Frank ăsta. Bă! Dă gol, Frank. Bă, să nu mă bă, pe Frank. Bă, da! Iată! Iată! Da, și mă. Pinguinul. Da? Da. Bă, și bă, ești nebun, mă. Și nici n-am făcut, mă, mult, mă. Mă, și stau vreo 26 de minute la episodul ăsta și nici nu prea am crescut așa de mult. Dacă nu facem 100 de trofee, o să prelungim episodul. Cam mult prelungește episodul. Sau 30 de minute să las. Oh, du-te, du-te! Bă, nu mai. Bă! Nimeni nu se deabonează de la Zeu serii. Decât nimeni. Decât nimeni. Da. Ați auzit bine. Decât nimeni. Da, mă, da. Bă, azi nu puteam să merg, nu știu de ce. Mamă, ce poze i-am dat? Cine se joacă Fortnite să-mi dea ce multe Păi... Păi și numele tău care e, mă? Bun, ați auzit bine, cei care se joacă Fortnite și vor să se joace cu Bubu, adică cu fratele meu, scrieți Bubulica 2019. Acesta este numele lui de pe Fortnite. 2019, bă. Așa scrie acolo. Hai să jucăm și noi cu Frank, mă. Cu Frank, mă, că n-am mai jucat de mult, mă. Măi, dacă nu te-ai mai jucat de mult, trebuie să închizi picioarele așa rău. Ce, mă? Ai închis picioarele până la cer. Uite. Ia. Bam. Bă, dar îmi forțam norocul prea mult, adică, na. Degeaba merg repede, că mi-e în lag. What? Cum a dat? Nu știu acum, dar a dat. Nu știu. Da, spre ultimată, lol. Bă, dă-te naibii, bă. Unde s-a atac?
Da, mă, da, am putut, mă, să fac asta. Și uite, nu te-ai disperat. De 40. Am prins. Dau. Ah. What? Și tot n-a prins, lol. Băi, și mingea aici nu ia. Voi țineți ăsta să uite. Așa. Mai suntem cu vreo 9 minute. Acolo. Ce-am făcut mai aici? Evident că vom juca din nou cu Frank. Gol. What? Cum să activăm ăștia? Mamă, ce gol a dat! Dar tu nu vezi, mă, care mă liberă? Bă! Ți-ai dat autogol, mă, nu-mi vine să... Nu! Zici, Am dat auto-aim și a intrat în poartă. What? de asta nu Ești dai, nebun? Cum? de asta nu dai niciodată făuntul. Și era mai de aproape. Încă 7 minute. Da, mă, bine. Eram așa de aproape, bă. Bă. Nu se poate. Ai făcut bateria de asta. Are 37. Începe. Și... Ah! Bă! Credeam că păi provotă pe what the fuck. Ăla e Sfântul Leon. Bă! Nita! Ce faci acolo? Ea lui Nita. Acolo. Cum a bătut pe mine? Era acolo, fight. Bine, mă. Bine că tu ești tu. Sebi, ai la gadget. N-ai cum să-ți dai gadget când Nu pot. Lol, și ce tare era că dacă puteam să dau așa. Nu. ai grijă că ăștia o dau periculos. Da, mai ales și netama. Wow, ce bine merge. Taci, mă. Nu te mai joci Fortnite. Nu te mai joci Fortnite, mă. Da, să nu e facă. Mă, bate-o. Sana iese din bar. Iese din Dă-i. De ce ți-ai dat asta?
Pentru... Mamă, gata. Da. Nu văd dacă stă asta. Cum mă omorât dacă a trecut raza aia pe lângă mine? Bă, ce Supercell nebun! No. Bă, ce gol! Nenorociții! 4 minute. Bine, mă, dar nu mai zic cât mai e. N-am voie să zic? Nu, Bă, da, am voie. nu mai. Deci te joacă. Nu mă uit. Atunci lasă-mă. Ce? What? Nu trec cu Shelly? Nu. Da, nu trec. What? Ce-am omorâtă. Ce faci cu șelia mea? Taci, mă. Ela trebuie să dai ultima ta. Da. Mamă, ce schem. Mamă, ce schemă. Na, mă, na. Na, mă, na. Na, mă. Ce-i de asta scris? Vreau să fac o schemă. Dar n-ai ieșit. Trebuia să fie Shelly acolo și să Taci, scoate taci, hârtiile. taci. Nu, ce era să se pot. Din nou, mă. Mamă, ce-a prins-o. Mamă. Nu, că să No, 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 no. nu face bani. Da, am văzut. Dacă de bani, Ai. nu. Da, știu. Deci, până... Stați puțin... Hai, mă. Deci, până aici a fost episodul nostru. N-am pușat destul de mult, adică o să mai pușez în continuare, dar... aici mi-a fost mie. Eu am fost Sebi, Zeus
Sebi. Zeu Sebi. Ok. Vă spun abonații mei. Ciao les.